Pe largă așa ceva. Caminul. Na, de asta m-a fost mie drag, uite de pomul ăsta. Nu. Ok. Este, putem să plecăm. De aici. Ești de acord, Vanță? Nu. Ce nu? Ai luat unul. Păi da, am verificat să vedem. Ai pus și ancoriță? Dublă, ți-am zis și ieri. O dubliță. Așa începe un nou episod pe Sihara. Căutarea șalăilor, care nu sunt mulți. E probabil că sunt mulți, dar din cauza că se schimbă vremea, nu mănânc așa cum ne-am dorit. Mănâncă din ce în ce mai rău pe zi ce trece. Știi cum am, da? Am început să mănânc continuu. Zic să mergem după Gata. zona. Da, după zona asta, da. Să nu o stricăm. Vezi că-s mai frumos și un pic ca alte zone. Hai să-l arăt la cameră. Da. Ce l-ai prins? Un bas. Vas, aha. Pe vasul ce l-am montat eu ieri. 12 grame. Uite aici. Parcă ăsta e puțin și mâncat. Molinat continuu. Îi dau? Nu-i da. Nu-i da, chiar trebuie să-l dezagățăm. Poți să-i dau? Da, și eu cred. Cred că pentru cauza că știe că n-avem unul. Tobas. Da. Dar ce e? Du-te, bă, de aici. Tu nu vezi cum face? Tu nu vezi cum vine? Eu. Ia uite. Cât am mai știu? Câtă știu că... Orice în afară de șală prinde să-mi fut-o. Nu ai voie. Nu ai voie să rupi. Așa. 2 lanseuri, 2 pești. În afara targetului. Ce idei ce sunt pereții ăștia? Care e la parcela ta? Parcela mea nu era asta. M-am întrebat eu ghidul și mi-au zis că așa își delimitau ei parcelele agricole înainte, știi? Până să se inunde terenul ăsta. Practic cu pietre de pe pământul lor. Exact. Luau pietrele ca să poată să are pământul să-l cultive, să-i facă ce eu îl face, știi, cu mățelinii lor, cu ce? Și așa își delimitau fiecare parcelă. Adică măslini sunt, dacă observi, știi?
Nu sunt făcute de șalei astea, nu? Nu. Eu m-am gândit azi noapte ce ar putea să fie la peretele ăsta, știi? Și mă gândeam, poate să vină așa, știi? O umbreană de aia, că ce gurare face... Uite piatra. Știi? Asta m-am gândit. Castivuitorul. Da, nu cred că e, nu cred că e îmbreană, să știi. Totuși. Șalău. Alborno! Ce, ai găsit pe sonar? Nu! Doar că mi-a dat. Una bucată în șalău mare, să nu te duci, prietene. Stai aici, stai că am treabă cu tine. Am un pic de treabă cu tine. Pescuit vertical. 9 metri. Ciocan direct. Le-ai văzut cumva pe livescope sau ceva? Sau Nu. pur și simplu Doar am fost o bănuială, știi că eu sunt atehnic. total? Eu sunt mai mult cu pescuitul. Foarte bine. Uite cum se eliberează, vrei să vezi? Eliberează-l frumos. Gata? Vezi că nu știu cum de la... Îl arunc așa aici și cade în cap aici. Gata? Știi cumva cum a fost inventat turbo twisterul ăsta sau cum a apărut în peisaj? Este o nălucă proiectată special pentru piața din Rusia, din câte mi-au povestit cei de la Relax. Era o nălucă dedicată pescuitului la șalău. Eu am descoperit-o în momentul în care pescuiam pe offset în delta, la știucă. Mi s-a părut mai eficientă decât alte năluci pentru că ea are puterea asta de absorție. Ai văzut când o iei în mână, dispare. Tot volumul care are guma, când în momentul când ai luat în mână, nu mai are niciun fel de volum. Și atunci eu am pescuit foarte mulți ani cu ea la offset, la știucă, și în discuțiile mele cu cei de la Relax au zis, cum să dai cu ea la știucă, că e proiectate pentru șalău. Eu cel mai mult am pescuit cu ea la șalău, sincer să fiu. Toate că mă dau copitul ca să dăm diferit, adică să dai tu cu ceva, eu cu altceva. Că și mie îmi place mult mai mult turbo twisterul. Da, ideea e că, de exemplu, în Delta acum, la ultimul concurs, am prins din cele 12 ștuci, cred că 11 le-am prins cu turbo. Înțelegi? Mie știi cine mi le-a băgat în repertoriu? În trusă? Nu știu. Mihuța. Da, pescuiam la offset. Am învățat să pescuim la offset primele dăți. Știi că la început dădeai tot cu jig, agățai 1.000.000 de jiguri. Da, micuț, După aia am început să dăm și noi cu offset-ul, că ne gândeam cum să agață peștele în offset-ul ăsta. Nu trebuia să crezi, când o să agață ca în jig, nicio problemă n-are. Cu turbo twister mi-am făcut școala pe agățături, pescuit la șalău pe agățături, pe crișul alb, pe la vărșant. Cei care sunt din Arad știu despre ce vorbesc. Da. Eu cu Doru Someșan, când am vorbit, îmi povestea că el dă cu el la șalău și nu venea să cred. Eu eram convins că e pentru știucă. Ce m-a luat de mână ăsta? Te loc bun. Ce m-a luat de mână? Loc bun. Domnul șalău. Nu mai dăm aici. Loc bun tipic de șalău. Nu mai dăm înspre chestia aia. Ok. Deci știi cum a dat? M-am trezit din toate anotimpurile. Zici că dau fără năluc? Nimic n-am. Dar undeva aici zace un turbo, dar nu vrea să mi-l arate. Deschide! Este. Hai să nu puși, hai să mergem.
Eu l-am marcat oricum. Eu oricum ți-am marcat loc. Cred că e un pic mai mare. Tot așa, dar vezi ce departe ți-a dat. Rinoceronte. Ia-ți pe percul. Că iese pe percul. Aici, asta ce explic acum. Uite, turbo. Este turbo? Este. Dar ți-o dat departe de tot ăsta. Hai de pui mei. Nu, trebuie să plecăm și de aici. Și ăsta e șalot. Mamă, cum îmi simt dințile astea. Uite ce bucată faină. Uite, vezi, dat? cale de Andrei. Uite. Este? Da. Deci e strapa, hă? Marc. Deci totul stau pe apă mică, băieții. Cel mai mic pește al expediției. And we're starting to see that we're onto something. Feel it coming, we'll keep running. Nothing in our way, and we got no reason to wait. Let the journey take you where it wants to. We'll continue to find our way through. Ieri eram puțin debusolați cu răcirea aia. Am depistat zone noi. Nu? Roberto, Da. depistat zone noi, chiar dacă eu n-am prea prins pește astăzi. O să-i prind la competiție. N-am prins, dar i-am marcat pe sonar. Pare că turbo ăla verde fluo e... Ce culoare ai avut acum? E verde fluo, dar o să schimb. E mama Dolores. Every step, writing stories that seek to be read, taking hold of the moment as we discover every color. O încheiem și pe astăzi. Ne-a fost destul, am căutat pești. Chiar acum am mai găsit niște pești pe sonar. Mai găsit niște bancuri de albitură. Sincer, nu mă așteptam să-i găsesc chiar aici, i-am văzut mai devreme. Una peste alta a fost o zi reușită, s-au prins pești. Nu zic că am prins pești, pentru că n-am prea prins pești. Dar ideea că am identificat niște zone noi, niște pattern-uri noi de care ne putem lega în ziua de concurs, când vine și ziua de concurs. Un lucru e clar, nu vom prinde pești mari, sper să prindem mulți pești. Peștii mari au rămas în zona Asco, pe Ebro, de unde a trebuit să plecăm pentru că nu aveam efectiv pe unde să băgăm barca ca să pescuim așa cum trebuie. Este ultima zi în care filmăm.
Urmează un concurs de 3 zile pentru noi. Este mult spus un concurs, este un spectacol mai mult, pentru că va fi vorba de 6 echipe care vor pescui în Europa, unde își aleg ei să pescuiască în Europa. Unii vor pescui în Spania, alții în Olanda, Danemarca, probabil Finlanda. Cam astea sunt țările în care s-a pescuit până acum. Noi am ales Spania, toate că am ales o altă zonă. Ne-am pricopsit cu Extremadura după Madrid. Una peste alta a fost o expediție deosebită, deosebit de grea. Vedem dacă va fi și reușită. Prin prisma experienței a fost o excursie reușită în care am învățat foarte multe. Am învățat cum să ne suportăm unii pe alții, cum să ne distrăm. Ieri, de exemplu, ieri seara am rămas fără mâncare, toate magazinele închise, așa că astăzi în barcă am avut șuncă și Kinder Bueno și un pic de KitKat, ca să fie treaba completă. Ăsta a fost meniul zilei, plus cafeaua pe care o facem în fiecare dimineață. Vă reamintesc că ajută foarte mult canalul, un like, un subscribe. Țineți aproape, nu uitați că încerc să revin cu episoade de prin toată Europa, din țară, cât mai diversificat, în așa fel încât să mulțumesc toți iubitorii acestui canal. Apăsați butonul ăla de like și butonul de abonare dacă nu sunteți deja abonați. Aici Andrei Sava, să ne auzim cu bine și sănătoși, desigur, care este cel mai important dintre toate.